Bună și bine ați venit la un nou episod. Știu că am lipsit foarte mult după această platformă pentru că am uitat complet de canalul meu și astăzi m-am gândit să ne jucăm Tower of Hell. Și da, dacă o să vă placă acest episod, o să fac și partea a doua, scrieți în comentarii. Deci, da. Hai să încercăm să vedem. Ops, să încercăm să vedem. Hai să mergem la cel ușoare pentru că eu, nu știu, m-am ajuns la pro. Mergem la noob. Pentru că eu sunt de noob. Ok, și ok cu 2 ori mai repede. Ok. Hai că e cam easy aici, cred. Sper să nu mă... Așa. Alo, foi de capul meu, văleu. Văleu, că merge. Alo, dar ce naiba, mă? Ia să vedem. Bă, dar ce tot am la aia, că mă opresc și tot în față mă duc. Opa, așa, bă. Bă, ce naiba am acolo, că nu înțeleg. Mi se duce ăsta așa sau ce? Hai că eu nu mă las până nu fac. Este, măcar am ajuns aici, asta e tot ce a fost bine, ok? Hai să vedem. Sper că se aude bine, pentru că am mai încercat odată și nu mi s-a înregistrat, dar e ok. O, Doamne. Opa. Mama, acolo erau multe șanse să cad și am căzut deja. Foi de capul meu. O să iau razna. Razna o să iau. Nu! Ce tot am crezut că în loc să sar, apăs aici în loc de aici. O, Doamne. Ups. Hai mă că... Puține șanse să reușesc, multe șanse să cad 100.000 de ori și să leșin pe aici în aipă. Așa, boss. Așa zic și eu. Gata, aici nu mai știu nimica. Aici nu-i mai zic nimica. Uleu. Măcar am reușit. Ok, sunt la roz și mai am foarte puțin și o să ajung la albastru și asta e foarte fain. Am 19 bani. Băi, e bine. Oh, ce l-a scădat acolo. Aoleu, inima mea. Am căzut. Bă, de capul meu. Da, sunt varză. Sunt cea mai varză, pe bune. Ok, zic să o lăsăm și pe data viitoare. Dacă vreți partea a doua, nu uitați să scrieți în comentarii și o să o fac. Și o să mai lungesc dacă vreți să filmez mai mult decât acum. Nu uitați de subscribe și de like. Pa!